Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Vă era dor de foarfeca de pomi? Vă era dor de grădină de pomi? Ei bine, în materialul de asta ar putea să vă dau un motiv să mergeți pe acolo și să începeți să faceți câteva lucrări. Pentru că am primit foarte multe întrebări pe această temă și consider că este momentul propice să facem o serie de materiale scurte, mici, despre tăierile în verde la pomii fructiferi. Și după ce voi termina această serie de materiale, fie că abia v-ați mutat la țară, fie că sunteți mutați și vreți să începeți să faceți și aceste lucrări, cu siguranță veți ști despre ce este vorba și veți ști cum să acționați exact ca să nu faceți rău pomului. Și în materialul de azi vreau să răspund în mare la câteva întrebări foarte importante referitoare la tăierile în verde, iar după aceea voi reveni cu materiale scurte în care vă voi arăta și tehnicile speciale care se aplică, pentru că tăierile în verde nu reprezintă neapărat o modalitate de a intra în pom și a începe să tăiem din el. Nu așa se fac tăierile în verde. Asta nu e tăiere în verde. Asta e poveste de a dormi copii. Aici, la tăierile în verde, sunt reprezentate niște tehnici speciale, cum ar fi ciupirea lăstarilor, torsionarea, cum ar fi rărirea lacomilor, suprimarea lor și așa mai departe. O să discutăm în alte videoclipuri despre asta. Astăzi o să discutăm strict despre tăierile în verde. Care este rolul lor, de ce tăiem și care sunt speciile la care tăiem și mai ales perioadele în care tăiem, pentru că este foarte important să facem acest lucru. Și începem cu prima întrebare care și-ar pune oricine: sunt sau nu necesare tăierile în verde la pomii fructiferi? Și din punctul meu de vedere și din punctul de vedere al unor specialiști, la unele specii este chiar necesar să facem tăieri în verde, la unele specii este alternativ. Adică nu influențează prea mult în bine sau în rău faptul că noi acționăm și să tăiem în verde. Care sunt speciile la care facem tăierile în verde? Orice pom poate suporta tăieri în verde, dar depinde sub ce formă. Acum, speciile la care sunt indicate tăierile în verde și în intensivele mari chiar se fac tăierile în verde, sunt speciile care iubesc oarecum clima mediteraneană, influențele mediteraneene. Speciile care sunt mai puțin rezistente la geruri și sunt speciile care fructifică cel mai devreme. Cireșul, vișinul, caisul, piersicul, nectarinul, migdal. Aceste specii au nevoie de tăieri în verde imediat după ce fructifică. Este un lucru foarte bun pentru ele și este indicat. Nu este indicat ca ele să fie tăiate în uscat. Există posibilitatea, dar nu e indicat. Și de aceea, dumneavoastră veniți și faceți aceste tăieri. În ceea ce privește specia măr, păr, gutui sau indiferent de soiul acestora, aceste specii nu au neapărat nevoie de tăierile în verde, deși se aplică anumite tehnici la ele, decât că nu este neapărat necesar. La ele este mai indicat să facem tăierile în uscat, atunci când avem repausul vegetativ. Dar de ce acest lucru? Ei bine, totul ține de perioada de lemnificare a lăstarilor, al mugurilor tineri. Și pentru a vă exemplifica mai bine, iau un mugure tânăr de aici, din acest pom, și văd. Deci el la începutul perioadei este crud. Da? Ei, după cum ați observat, în cazul tuturor speciilor, el se lemnifică. Sau lignifiază. Nici nu știu care este termenul corect. Lemnifică, așa înțelege oricine. Adică devine lemn, devine țesut lemnos. El acum este un țesut foarte fragil, foarte crud. Și acesta trebuie să poată să se vindece în momentul în care dumneavoastră faceți o secțiune. Ei bine, la speciile care iubesc influențele mediteraneene, procesul acesta de lemnificare are loc mult mai devreme, adică undeva până la sfârșitul lunii iulie. Și de aceea tăierile la speciile enumerate mai devreme, cele care iubesc clima mediteraneană, se face undeva începând cu jumătatea lunii iunie până undeva la jumătatea, finele lunii iulie. Pentru ca acolo unde tăiați, pomul să poată regenera, să poată calusa, să poată repara rana și să poată trece peste înghețurile iernii, peste înghețurile târzii și peste intemperii. Plus că mai există o problemă. Discutăm un alt material despre asta. Haideți să luăm un lăstar să vă... La subțioara unei frunze, indiferent de natura acestea, vedem niște muguri, da?
Dacă noi tăiem prea devreme, pomul va genera sevă către acești muguri și va dezvolta ramuri. Și aceasta în ramificație se numește lăstare anticipație. Adică ea ar trebui să crească abia anul viitor. Și până tăierea asta dumneavoastră îi face să crească de anul ăsta. Forțând astfel pomul să hrănească mai mult, să treacă mai mult și așa mai departe. Și tocmai de aceea, perioada de tăiere trebuie să fie una optimă, ca dumneavoastră să nu generați pomului posibilitatea să dezvolte acești lăstare anticipații. În cazul niciunei specii. La speciile enumerate mai devreme, există posibilitatea să creăm lăstare anticipați, dar tot cu posibilitatea ca aceștia să poată deveni, să se matureze, să dezvolte strat lemnos, ca să treacă peste intemperi. Deci, perioada, v-am spus, 15 iunie până spre finele lui iulie, cireș, vișin, cais, nectarin, migdal și piersic. După aceea vin speciile măr, păr, gutui și celelalte, indiferent de soiul lor, care au perioada de lemnificare mai târzie, undeva la finele lunii august, adică aduce până în septembrie. Și de aceea, perioada optimă de a aplica tăieri în verde la aceste specii, semințioase în general, este 15 iulie, 20-25 august. Nu intervenim mai devreme în ei, pentru că vom genera creșterea acelor muguri de la subțioară și la fel pomul nu va putea să caluseze, nu va putea să matureze acei lăstari și va avea de suferit. Am discutat despre specii, am discutat despre perioade și acum discutăm despre tăierile în verde. De ce le facem noi, efectiv? Ce rol au tăierile în verde? Ei bine, tăierile în verde pot avea mai multe roluri, dacă aș putea spune așa. La speciile mai devreme enumerate, au rolul de a genera tăieri de întreținere, fructificare, generare de conoară, regenerare, formare și așa mai departe. Pentru că el atunci se taie. Ce facem în uscat la măr și la păr, facem în verde la celelalte specii. În schimb, la măr, la păr și la celelalte, tăierile acestea au rol de oarecum de a elibera coroana. Au rol oarecum de a opri seva să se ducă către lăstarii terminali și să depoziteze mai multă sevă în maturarea fructelor. Pentru că, indiferent de specie și soi, pomul întotdeauna, toată vigoarea lui, în primul și în primul rând, se va îndrepta către acești lăstari terminali. Da? Deci, în vârfuri, acolo duce seva. După aceea vin fructele, frunzele, procesele și așa mai departe. Și din această cauză, în momentul în care noi venim și facem o tehnică specială și facem o tehnică de sugrumare, ați putea înțelege dumneavoastră, să renunț la un lăstar de aici, să vă arăt. Normalmente se numește tehnică de torsionare. În momentul în care lăstarul este crud și îl vedeți că depășește, de exemplu, nu știu, 60 de centimetri, mergeți și faceți o tehnică specială. Astfel, dumneavoastră ați secționat o parte din vasele conductoare de sevă și el nu va mai împinge foarte mult seva aici, pentru că unele din vase sunt torsionate și o parte din seva care nu se va mai duce aici se va îndrepta către fructe, către frunze și către celelalte procese ale pomului. Și de aceea este foarte important să știm ce facem și când facem. Așa că despre asta este vorba. Despre asta este vorba referitor la tăierile în verde și urmează să facem materialele celelalte în care vă voi prezenta detaliat fiecare tehnică în parte în materiale foarte scurte. Iar până atunci, eu vă doresc toate cele bune. V-am pupat!